salutare și bine v-am regăsit de data aceasta din Zurich, Elveția. Aici suntem în fața Universității ETH, fix aici în spatele meu, care este de fapt Politehnica lor. Am înțeles că este una dintre cele mai bune din lume și aici a studiat inclusiv Albert Einstein. E o priveliște super mișto de aici, se vede aproape tot orașul și deși este un pic greu de urcat până aici, zic eu că merită. Orașul oricum este destul de mic, deci se ajunge foarte repede. După cum se poate vedea, cam așa e priveliștea. Sunt foarte, foarte multe biserici, cum ar fi aceasta de aici. Dacă sus au o cruce, înseamnă că sunt biserici catolice. Dacă au un cocoș, sunt protestante. Undeva pe acolo este râul care dă fix în partea aia, în capăt de tot, în lacul Zurich. Acum ne mai plimbăm puțin prin oraș și vă arătăm câteva imagini și o să căutăm să vedem dacă găsim și niște raclet sau poate fondue, să vedem ce găsim prima dată. Este tare, o să vedeți multe fântâni de genul și peste tot apa este potabilă aici în Zurich, deci puteți să beți fără grijă. Gata și cu racletul, a fost foarte bun, mai ieftin decât alte mâncări de pe aici, dar și o porție destul de micuță, dar a fost de ajuns, ne-am săturat, în schimb, fiți atenți, miroase destul de puternic, acum nu știu dacă și eu miros, dar sunt șanse destul de mari. Acum mergem înspre cazare și în zilele următoare încercăm să vedem dacă mai putem să vizităm și alte locuri.
cam asta a fost Zurich-ul pentru noi. Am stat undeva un pic peste o săptămână. Am și muncit de aici, de asta nu am filmat de fapt decât în două dintre zile. Astăzi am fi vrut să vă arătăm peisajul de pe dealul Wettlingberg sau ceva de genul acesta, unde am înțeles că este o panoramă superbă asupra orașului Zurich, doar că din păcate era ceva ceață și vremea nu a fost cine știe ce, așa că nu s-a fi văzut nimic de acolo. În schimb, după cum ați putut vedea, chiar și pe vremea asta lacul din Zurich arată foarte drăguț și orașul în sine în continuare este plăcut să te plimbi prin el, să-l admiri și așa mai departe. Haideți să vă arăt și unde am stat. Am stat într-un Airbnb pe care am dat aproximativ 700 de lei pe noapte. Este un apartament cu 3 camere. Teoretic aici stăteau și proprietarii, dar noi am vorbit cu ei dinainte și au zis că vor fi plecați, așa că practic am avut acces la tot apartamentul, mai puțin dormitorul lor care era încuiat. Și aici am dormit, acesta este dormitorul. După cum se poate vedea, este destul de micuț, dar a fost ok. Acesta se transformă într-un mic birouaș și de aici am lucrat eu. Așa. Aici avem living-ul. Noi acum ne strângem bagajele pentru că plecăm spre aeroport, deci de asta sunt un pic înșirate pe aici. Un holișor mic la intrare, acolo în stânga este baia, aici este dormitorul proprietarilor care este încuiat. Iar aici avem bucătăria, destul de micuță, dar cu tot ce avem nevoie. Aici este inclusiv mașina de spălat vase și o plită pe care am mai folosit-o din când în când. În general, prețurile sunt mult mai mari de atât prin Zurich. Cred că nu am mai găsit nimic la un preț așa de mic, nici pe Booking, nici pe Airbnb. Cred că în principiu cam aproape dublu am găsit următoarele locații cele mai ieftine, care să fie cât de cât ok. Deci, cred că am prins destul de bine. Despre Zurich, este un oraș foarte drăguț, foarte relaxant, foarte scump. Nu cred că rar am dat pentru o masă la restaurant în două persoane sub 400 de lei. Dar se și câștigă bine din ce am înțeles. Calitatea serviciilor este super înaltă, transportul în comun este genial și totul este la minut. Și poate vom mai reveni, cine știe. Până una alta, cam asta am vrut noi să vă arătăm de aici. Terminăm să ne facem bagajele. Mergem la aeroport și apoi înapoi în România. Eu vă mulțumesc că vă uitați la vlog. Dacă vă place, abonați-vă, iar noi ne vedem data viitoare.